Ai daddy issues? Dacă nu, e pentru tine. Dacă da, există un personaj al lui Dostoevski cu care s-ar putea să semeni. Îl cheamă Arkadi și este un copil făcut din flori, fiul al unui moșier, făcut cu o slujnică căsătorită. Poate că ai observat de la persoanele care au trăit în absența tatălui, au avut un tată abuziv sau care era ba prezent, ba absent, că nu prea au încredere în sine, caută întotdeauna validarea celorlalți și atunci când debordează de narcisism, de fapt o fac pentru că încearcă să se convingă că merită să fie iubiți. Tocmai din aceste motive, Arkadi își începe confesiunea prin cuvintele: chiar dacă aș trăi și 100 de ani, tot nu m-aș încumeta să-mi scriu autobiografia. Trebuie să fii prea îndrăgostit de propria persoană ca să-ți permiți să scrii fără rușine despre tine. Singura mea scuză este că nu scriu pentru motivul știut de toți, adică nu scriu pentru a fi lăudat de cititor. Dar ce face personajul de fapt este să scrie vreo 700 de pagini în care caută să fie apreciat și de cititor, dar mai ales, așa cum vom vedea, de tatăl său. Încă din primele pagini, Dostoevski, asemenea unui psiholog, dă glas defectelor personajului, evidente pentru oricine altcineva în afară de el. Astfel, el ne spune că un profesor i-a zis lui Arkadi încă de mic că este stăpânit de ideea de răzbunare și de conștiința civică. Știindu-se fiul nelegitim și cunoscându-și prea puțin tatăl, dar și mama, întrucât mare parte din copilărie și-o petrece la un pension, Arkadi dezvoltă într-adevăr o natură răzbunătoare, punând la îndoială iubirea celor din jur și vorbele lor și în același timp având o obsesie pentru ideea de dreptate. De ce? Tocmai pentru că până la 21 de ani trăiește cu impresia că viața este nedreaptă, că lumea este rea, permițând ca un copil să-și cunoască prea puțin originile sau ce scop are pe lume. Iar suferința lui Arkadi este cu atât mai intensă cu cât acești părinți nu dispar cu desăvârșire. Tatăl îl vizitează la 10 ani, lăsând o impresie puternică asupra lui, lăsând-o cu o dorință de a-l primi pe acest tată înapoi în viața lui, de a-l câștiga cândva. Și mai ales întrucât tatăl se îngrijește de această femeie cu care face un copil. O vrea alături de el, dar totuși nu se căsătorește cu ea niciodată. Acest tip de iubire cu porția, a cărui efect a fost studiat și pe câini, pentru a se vedea cum reacționează atunci când li se oferă afecțiune constant, când nu li se oferă deloc sau când li se oferă o zi da, o zi nu, așa arbitrar, duce, așa cum s-a observat și în studiu, la un atașament obsesiv din partea omului sau din partea animalului în cauză, pentru că el nu știe ce se întâmplă și încearcă să-și dea un răspuns și atunci tot caută și revine obsesiv la locul de unde cândva a primit afecțiune, pentru că speră că cumva va reuși să obțină ceea ce și-a dorit. Asemenea, Arkadi, neavând răspunsuri exacte, se gândește zi și noapte la relația părinților săi și la motivul pentru care tatăl a ținut în preajma această femeie, luând-o cu el în diverse locuri, vizitând-o, dând întotdeauna de înțeles faptul că îi apreciază sufletul blând, că nicio femeie nu l-a înțeles așa cum l-a înțeles ea, dar în același timp sugerând că asta nu era de ajuns, că poate mintea ei era prea simplă pentru el. Toată situația se schimbă însă, pe toate planurile posibile, fiind vorba de averi, de scrisori pierdute, de o femeie de care atât tatăl cât și fiul se îndrăgostesc și astfel ajung să semene ca două picături de apă. Căci ambii devin obsedați, ambii vor să vorbească, să înțeleagă, dar în același timp nu reușesc să spună tot și nu reușesc să ajungă la o relație stabilă cu această femeie, la fel cum tatăl, Versilov pe nume, nu a reușit în tinerețea lui să ajungă la o relație stabilă cu mama lui Arkadi. Acest mod în care Arkadi ajunge să crească la fel ca și tatăl său ne dă de gândit dacă nu cumva chiar Versilov, fiul de moșier, nu a trăit cumva într-un mediu dezorganizat. Iar la acea vreme întreaga Rusie era într-o stare dezorganizată în ceea ce privește clasele sociale care se aflau în conflict. Și viziunea politică a lui Dostoevski este că trebuie lucrat activ la diminuarea diferențelor între cei bogați și cei săraci, iar că țarul ar fi trebuit în acea perioadă să conducă alături de popor în ceea ce Dostoevski vizualiza ca pe o utopie creștină, dar creștină într-un sens al ajutorării reciproce și nu. În baza acestei viziuni și a altor idei ce vin în opoziție, autorul conturează mai multe personaje
Pe Kraft, care crede că Rusia este doar un material pentru neamurile mai nobile, o țară care niciodată nu-și va atinge potențialul, din motiv pentru care acest personaj, nevăzând o ieșire din această lipsă de viitor a țării, decide să se sinucidă. Mai conturează alte personaje precum Tihomirov, care crede că oricum ar fi națiunea, omul trebuie să facă ceva pentru omenire, dacă nu pentru propria patrie. Și pe Versilov, care crede într-un socialism lipsit de Dumnezeu. Dar care este oare versiunea lui Arcadi? Pentru că acum urmează abia cumva ideea centrală a acestei cărți. Ei bine, Arcadi, crescând în mare parte din timp singur, se atașează mai presus de orice de ideea de libertate. Mai exact, ideea lui este să devină bogat precum un Rothschild, dar nu pentru a avea tot ce își dorește, ori a se lăuda, ci pentru a se putea izola de ceilalți oricând dorește, pentru a nu fi deranjat cu nimic și a nu fi obligat să muncească pentru nimeni. Această obsesie a libertății și izolării se trage la Arcadi tocmai de la profunda nevoie de iubire avută în copilărie, tocmai de la acele legături invizibile, dar care erau totuși existente cu părinții săi. Arcadi plănuiește să înlocuiască familia sau iubirea oamenilor cu o lipsă totală a oamenilor și a atenției lor, de data aceasta aleasă de el, voită. Vasim, un prieten, spune așa: nu toate firile sunt la fel. La unii o judecată logică se transformă uneori în sentimentul cel mai pătimaș, care invadează întreaga ființă și care are nevoie de înlăturat sau de convertit. Pentru a lecui un asemenea om, trebuie schimbat chiar sentimentul respectiv, ceea ce nu se poate face altfel decât înlocuindu-l cu un alt sentiment, la fel de puternic. E greu de făcut asta întotdeauna, iar în multe cazuri e chiar imposibil. Putem spune că pentru Arcadi, sentimentul că a fost părăsit, sentimentul că nu-și poate înțelege tatăl și familia, a fost înlocuit de senzația că nimeni nu îl iubește. Și pentru a putea scăpa de acest sentiment că nimeni nu îl iubește, a fost forțat să înlocuiască această idee cu o idee mai puternică, cu ideea că nici el nu trebuie sau nu poate sau nu vrea să iubească pe nimeni. El a reușit astfel să găsească un fel de salvare pentru el, temporară, această idee pe care abia vrea să o spună cuiva de teamă să nu fie făcut să se răzgândească. Se atașează de această idee și cu greu, spune Vasim, mai poți înlocui iarăși o idee a cuiva, adică cu greu poate el să se dezbare de această dorință de libertate și se poate întoarce din nou către oameni. Pentru că a fi părăsit în copilărie sau adolescență, că nu apuci să cunoști în ce fel viața este nedreaptă și cu ceilalți în afară de tine, pentru că te afli într-o perioadă în care te vezi doar pe tine ca actor principal al unei piese în care toți ceilalți sunt secundari, duce la o inflamare colosală a ego-ului. Astfel, Arcadi întreabă ironic ce ar putea el vreodată să ia de la ceilalți în schimbul izolării lui. Ce pot oferi ceilalți lui, el care este atât de învățat față de ei și care se simte superior, deși nu vrea să o spună deschis. Oricum, din pasajul următor reies aceste idei. De ce ar trebui neapărat să-mi iubesc aproapele sau acel viitor al vostru pentru o omenire pe care n-am să o văd niciodată, care nu va ști nimic despre mine și care, la rândul ei, se va stinge fără nicio urmă de amintire? Spuneți-mi, de ce trebuie să fiu și eu neapărat nobil? Mai ales că totul nu durează decât un minut. Acest de ce trebuie să fiu și eu nobil este un fel de ce trebuie să vă iubesc eu, să fiu mai bun decât voi dacă voi nu m-ați iubit și nu m-ați vrut pe mine. Și totuși Arcadi îi caută pe ceilalți, le vrea aprobarea, vrea să le dovedească că este vrednic de ei, pentru că natura omului este să fie printre oameni, să-și dorească, să aibă nevoie și să poată trăi doar prin afecțiunea lor. Iar Arcadi se gândește atât de obsesiv la această dorință a sa de a se ști acceptat în ciuda oricărui defect al său, încât se duce la extrem și vede această posibilitate de a fi iubit de către toți doar prin intermediul banului. De aceea vorbește despre a ajunge ca un Rothschild. Mai exact, spune el, puterea. Sunt convins că foarte multă lume ar râde dacă ar ști că un gunoi ca mine aspiră la putere.
Dar am să vă uimesc și mai mult. Încă de la primele mele vise, adică aproape din copilărie, nu m-am putut imagina decât pe primul loc, totdeauna și în orice situație de viață. Adaug aici o mărturisire stranie, poate că acest lucru continuă și astăzi, dar vă previn, nu cer iertare pentru asta. Să întrerup citarea mea, să subliniez că totdeauna și-a dorit să fie pe locul întâi, tocmai pentru că niciodată nu s-a simțit pe locul întâi și atunci trebuia să compenseze prin cunoștințe, prin modul săritor în care acționa, dar pentru că are această hiperintenție, cum ar spune psihologii, de a face ceva, mai tare strică totul. Ideea mea și puterea ei, spune Arcadi, constau tocmai în faptul că banii sunt singura cale care propulsează pe primul loc chiar și o nulitate. Poate că eu nu-i fiu nulitate, dar știu de exemplu din oglindă că exteriorul nu mă avantajează, pentru că am o față banală. Dar de-aș fi bogat ca Rothschild, cine s-ar mai uita la fața mea? Și oare la un simplu fluierat n-ar zbura spre mine mii de femei cu frumusețile lor? Sunt convins că din imbold propriu, ele mă vor considera în final o frumusețe. Poate că sunt un om deștept. Dar de-aș avea și 5 stele în frunte, neapărat se va găsi în societate un om cu 8 stele și atunci sunt pierdut. Dar ia să fiu eu un Rothschild. Va mai însemna ceva în comparație cu mine acel om cu 8 stele în frunte? Ce mai? Nici nu-i vor permite să vorbească în prezența mea. Desigur, banii reprezintă o putere despotică, dar în același timp sunt și cel mai mare egalizator. Și în asta stă puterea lor. Banii nivelează toate denivelările. Nu am nevoie de bani, sau mai exact, nu banii îmi trebuie mie, și nici măcar de putere. Am nevoie doar de ceea ce se poate dobândi prin putere și de ceea ce se poate dobândi doar prin putere, adică de conștiința calmă și însingurată a propriei puteri. Iată cea mai completă definiție a libertății pe care o caută lumea atâta. Ei bine, urmărind această idee de a face bani, ajungând până la a nu mai mânca ca să strângă bănuți cu bănuți, până la a face bani și aș da seama că odată ce faci bani, nu mai poți fi la fel de curat, adică nu mai poți trăi acea viață ascetică și să ajungi la ceea ce visa el, să aibă banii asupra lui, dar să meargă tot ca un cerșetor și nimeni să nu știe că el este foarte bogat, să aibă doar el singur conștiința puterii sale. Nu reușește, se pierde desigur în tot felul de vicii, dar în același timp își păstrează sufletul blând, încearcă să înțeleagă. Practic asta este toată ideea acestei perioade a adolescenței, că tânărul se află într-o căutare a adevărului, o zice și autorul în final, și poate toate nebuniile acestea sunt datorate dorinței sale de a înțelege de unde a venit, ce scop are, ce poate să facă mai departe în viață. Personajului îi se spune verde în față de multe ori că știe prea puține lucruri pentru câte păreri își dă, că este prea mândru, că este nerăbdător. Chiar el observă aceste lucruri despre sine, dar desigur doar timpul și aceste crize prin care trece pot să-l ajute să se schimbe. Iar la fel cum Dostoevski introduce în alte cărți, precum în Crimă și Pedeapsă, o rezolvare pe cale creștină, și în această carte Arcadi este profund influențat de tatăl său adoptiv, de acel tată pe care mama sa l-a înșelat cu Versilov, moșierul, și care în acel moment când trece prin această suferință de a fi înșelat, decide să plece ca și pelerin prin lume. Spre sfârșitul vieții se întoarce, vorbește cu Arcadi pe patul de moarte și îi spune câteva cuvinte care îi dau de gândit, deși nu sunt aceste cuvinte cele care îi schimbă viitorul, ci aceste cuvinte reprezintă un mic pas, așa cum și fiecare acțiune a acestor persoane din jur care îi fac rău, dar în același timp încearcă să-l învețe, contribuie în final la maturizarea sa. Dar ce-i spune bătrânul sună astfel: niciodată n-am întâlnit un necredincios. În schimb, în locul lui, am întâlnit omul care se agită fără rost. E mai bine să-l numim așa. Și omul acesta poate fi de diferite feluri. Nici nu-ți poți închipui de câte feluri. Și mari, și mici, și proști, și chiar și din popor. Și peste toți zădărnicie. Că-și citesc și tălmăcesc toată viața lor, hrănindu-se cu dulceața cărții, dar ei înșiși trăiesc în nedumerire și nu pot rezolva nimic. Câte unii sunt atât de împrăștiați că nu se mai văd nici pe ei înșiși. Alții s-au asprit mai tare ca o piatră,
dar în inimă le rătăcesc vise. Iar alții sunt nepăsători și ușuratici și râd ei singuri de râsul lor. Unul a ales din cărți doar floricelele și pe acelea după cum l-a tăiat capul. El însuși n-are însă limpezime și hotărâre și nu știe ce să caute ori pentru ce s-a născut. Și mai e ceva. În toate astea afli multă plictiseală. Omul mărunt are nevoi, n-are pâine, n-are cu ce să-și țină copilașii. Doarme pe paiile goale, dar inima lui este veselă, ușoară. Păcătuiește și înjură, dar inima e tot veselă. Pe când un om însemnat bea prea mult, mănâncă prea mult, stă pe o grămadă de aur, dar în inima lui e mereu tristețe. Altul a trecut prin toate științele și tot se plictisește. Și cred așa, cu cât mai multă minte, cu atât mai multă plictiseală. Și să ne gândim și la asta, se învață de când lumea. Dar ce s-a învățat bun pentru ca lumea să fie sălașul cel mai frumos și mai vesel, plin de toate bucuriile? Și mai spun, nu au frumusețe și nici nu vor să aibă. Toți merg spre moarte și fiecare își laudă propria moarte. Dar să privească spre unicul adevăr, la asta nu se gândesc. Iar a trăi fără Dumnezeu este doar un chin. Și, de-l tăgăduie pe Dumnezeu, se închină la un idol, de lemn ori de aur sau închipuit. Aceia sunt închinători la idol, iar nu necredincioși, așa să le spunem. Ei, există și cei fără niciun fel de credință. Sunt câte unii care sunt de-a binelea fără Dumnezeu, doar că aceia sunt mult mai îngrozitori decât cei dinainte, pentru că vin cu numele lui Dumnezeu pe buze. Am auzit despre ei de multe ori, dar nu m-am întâlnit niciodată cu vreunul. Dar există, dragul meu, și cred chiar că trebuie să fie. Această trimitere la oamenii fără Dumnezeu poate fi o trimitere subtilă la Versilov, tatălui Arcadi, care vorbește, uneori îi dă pilde, îi spune tot fel de citate din Biblie despre cum ar trebui să se comporte, dar le răstălmăcește cumva, preia ce a înțeles el sau ce crede el că este de folos și oricum și în propria viață el este într-o oarecare măsură la fel de pierdut și greu de înțeles ca Arcadi. Dar iată că acest bătrân înțelept spune că și acești oameni confuzi trebuie să fie, acești oameni care suferă și care îi fac la rândul lor pe alții să sufere. Nu știu de ce, în ideea în care nu știu dacă viața este un test pentru fiecare, pentru ca fiecare să încerce să înțeleagă cât mai mult, să-și înțeleagă propria suferință, să înțeleagă pe celorlalți și să accepte. Dar în Visul unui om ridicol, Dostoevski imaginează un paradis, imaginează un loc fără această suferință, pentru ca în final să facă personajul principal să introducă suferința în această lume, practic spunând că este imposibil să ne imaginăm paradisul pe pământ cel puțin. Nu se poate ajunge la această utopie, se poate, spune el în final, doar să fim puțin mai buni cu cel de lângă noi. De asta spun că nu sunt cuvintele bătrânului cele care îl schimbă radical pe Arcadi, ci contribuie și ele, dar iată, contribuie fiecare persoană, chiar dacă la un moment dat i-au urât pe toți, chiar dacă l-au făcut să sufere, și ei la rândul lor au fost făcuți să sufere. Este un efect de domino în care fiecare ajunge fără să vrea să îi rănească într-o oarecare măsură pe ceilalți. Într-un final el înțelege acest lucru, înțelege cât de puțin știa la început când îi judeca aspru pe ceilalți, ceea ce mă face să mă gândesc la artă în general și la modul în care uneori mă întrebam dacă faptul că eu citesc Adolescentul de Dostoevski îmi va schimba în sfârșit radical viața. Dacă o anumită piesă, într-adevăr, mă va face pe mine să văd altfel lumea. Nu credeam asta pentru că nu eram dispusă să văd efectul fiecărui lucru în parte. Dar cert este că fiecare operă de artă, fiecare om din viața noastră are un cuvânt de spus, ne poate ajuta într-un fel. Cheia este să fim atenți la modul în care acea persoană ne schimbă, în bine sau în rău. Aceste frânturi, aceste mici idei care pătrund în viața noastră ne schimbă totuși viața și ne conduc către o perspectivă mai îngustă sau mai largă. Nu pot îndepărta suferința în viața noastră un om anume, o carte anume, un eveniment anume,
dar dacă suntem atenți, putem să ne folosim de ceea ce se întâmplă cu noi pentru a face suferința mai ușor de suportat. Așa cum în final și Arcadi este mai atent la motivațiile celor din jur, ajunge să ierte, ajunge să se ierte pe sine, că s-a implicat în acest conflict. O să vedeți, conflictul este foarte mare dacă o citiți, legat de averea respectivă de care vorbeam, de femeia aceea de care atât tatăl cât și fiul sunt îndrăgostiți. Însă, chiar dacă lucrurile nu se potrivesc perfect cum poate și-ar fi dorit, fiecare realizează că în viața lui trebuia să aprecieze mai mult anumite lucruri și că a judecat prea aspru altele. Aș mai spune că cine este interesat cu adevărat de această temă trebuie să știe că ea este des întâlnită la Dostoevski, mai ales în romanul Frații Karamazov. Iar acest lucru se trage din experiența personală, întrucât Dostoevski însuși a avut anumite dispute cu tatăl său, care ar fi dorit să îl știe în armată, dar a renunțat pentru a fi scriitor și de acolo tensiuni cu tatăl și această temă des întâlnită a tatălui care nu își susține cu totul fiul, se ceartă, este absent, fiul are nevoie de aprobarea tatălui. Pentru că acest clip să facă o diferență în viața cuiva, cum poate că și vouă v-a dat o idee, vă rog să mă susțineți dând un share la acest clip și subscribe aici sub. Și ne vedem data viitoare. Spor la citit!